milostive, miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu curățește-mă. Că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, ca să fii îndreptățit întru cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, într-o fără de legi m-am zămislit și într-o păcate m-a născut Maica mea. Că iată, adevărul a iubit, cele nearătate și ascunse, ale înțelepciunii tale mi le-ai arătat. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Bun găsit tuturor din nou! Ne găsim la podcastul Corinei. V-am obișnuit în ultima perioadă cu secretul succesului, dar pentru că am reușit să ajungem în comunitatea din UK la o scară mai largă, am decis că această ediție o să facă parte din podcastul Corinei pentru că este un pic deosebit și este un pic mai de suflet. Suntem practic în Nottingham, în UK, la parohia ortodoxă română, la biserica Sfinții Apostoli Petru și Pavel și Sfântul Spiridon. Îi am alături de mine pe părintele Dan Petru Ghindea și pe Nadia Zumrut. O să vorbim un pic despre proiectele care sunt astăzi în desfășurare în Nottingham, o să vorbim despre comunitatea de români de aici și aș vrea mai întâi să le mulțumesc practic invitațiilor mei, Nadiei și părintelui, să le mulțumesc, că vă mulțumesc din suflet că ați acceptat practic să ne regăsim așa într-un cadru spiritual, cum spuneam și mai devreme. Și părinte, ce aș vrea să vă întreb, ca și prima întrebare, este cât de multă nevoie au românii din diaspora de un loc spiritual și practic de o instituție a bisericii în vremurile astea în care totul este așa contratimp, este o alergătură, alergăm, parcă nici nu știm după ce și totul este într-o viteză. Da, bună ziua și bine ați venit în sânul bisericii noastre. Înainte de toate, dăm slavă lui Dumnezeu pentru această întâlnire frumoasă și ad hoc și pentru biserica și cadrul minunat în care ne aflăm. Acum, revenind la întrebarea adresată de cât de multă nevoie este de biserică și cât de multă nevoie este de spiritualitate în viața noastră a tuturor, este o întrebare destul de generică, însă răspunsul nu știu dacă eu pot să vi-l dau acum, sau este cel corect și adevărat, însă ceea ce pot spune este că este nevoie câtă vreme noi îl căutăm pe Dumnezeu și îl dorim.
Biserica nu este, sigur, este de multe ori văzută ca o instituție și probabil este o instituție văzută de mulți, însă din punctul meu de vedere trebuie văzută ca și casa noastră, ca și familia noastră. Deci este mai mult decât o instituție sau este, dacă îmi îngăduiți, este un organism viu deasupra instituțiilor tuturor, deasupra tuturor instituțiilor care se află în lumea aceasta văzută, pentru că ea este casa lui Dumnezeu, este prezența, este locul în care Dumnezeu este prezent, viu, poate cum nu-l găsim în nicio altă parte, din punctul meu de vedere. Cât de mult, pentru că dumneavoastră știți acum, sunteți între oameni aici în UK, de cât timp sunteți dumneavoastră? Sunt în Marea Britanie de peste 20 de ani. Oho, aveți deja, ați avut destul timp în care să intrați în contact, să vedeți practic cum reacționează românii din diaspora la, nu știu, eu cred că e văzut acum biserica și ca un mod de terapie în care oamenii se regăsesc, pentru că se vorbește foarte mult despre terapie în ultima perioadă și despre diverse metode de terapie. Unele sunt cele practicate de terapeuți, altele sunt cele de meditație. În schimb, biserica este într-adevăr un loc de meditație pentru mulți dintre noi în care ne regăsim și venim să ne lăsăm greutățile sufletului și să ne regăsim spiritual, să ne facem legătura. Da, aș completa un pic și aș adăuga, nu este doar un loc de meditație, cu siguranță putem medita la multe lucruri când suntem și medităm, însă prin excelență biserica este școala rugăciunii. Frumos, tare spuneam la un moment dat un teolog că Dumnezeu se află la o rugăciune depărtare de noi. Deci noi aici când venim la Sfânta Biserică, cel puțin așa ne dorim noi să comunicăm, să transmitem. Biserica este locul unde noi încercăm să ne rugăm cu toată inima. Pentru că atunci când ne rugăm cu toată inima, răspunsul vine instantaneu de la milostivul Dumnezeu. Ce v-a făcut să lăsați România și să luați drumul străinătății, să fiți preot practic într-o țară străină? Da, este o poveste lungă, însă o să punctez anumite lucruri. De mic copil mi-a plăcut Marea Britanie, nu pot să vă spun exact ce și când. Subscriu cu dumneavoastră. Însă întotdeauna am fost foarte plăcut impresionat de regina, Dumnezeu să ierte, de regina Elisabeta II, de lucrurile care se întâmplă aici, de englez ca și nație, ca și cultură, ca și, cum să zic, civilizația britanică care a fost extrem și este în continuare extrem de importantă pe masa lumii, să zicem așa. De ce am venit aici? Am venit în primul rând că aveam prieteni și prietenii m-au adus aici din vari motive, nu o să le spunem acum, însă prietenii sunt importanti și în țara asta am învățat un lucru tare frumos pe care și britanicii îl susțin, zicând că cel mai important capital pe care îl are omul în viață sunt prietenii adevărați, să zicem așa. Deci am venit cu drag, nu știam, nu eram pregătit, dar am venit, mi-a plăcut și iată, sunt slujitor aici pe teritoriul Marii Britanii prin binecuvântarea Părintelui Mitropolit Iosif de peste 15 ani. Ca o întrebare așa, poate că e la fel de generală ca cea pe care am adresat-o mai devreme, și anume, cam care sunt cele mai des întâlnite probleme ale comunității de români în Marea Britanie? Da, din nou este destul de delicat, însă problemele se pliază pe toate sectoarele, să zic așa, sunt probleme cu copiii, sunt probleme în familii, sunt probleme cu societatea, sunt probleme sociale, sunt probleme duhovnicești, să zicem așa, pe toate palierele avem, din păcate și din nefericire, foarte multe lucruri cu care noi intrăm în contact zi de zi în slujire, atât în biserică cât și slujirea pe care o avem în penitenciare, în spitale, în azile și ori de câte ori suntem invitați la casele credincioșilor noștri. Știu că mergeți și faceți vizite regulate sau aveți un program foarte bine stabilit în care vizitați penitenciarele de aici din zonă. Aș vrea să spuneți dacă a fost o solicitare care a venit din partea oamenilor sau pur și simplu așa v-a trimis Dumnezeu un gând, cum că ar fi bine să fiți prezenți acolo sau să fiți prezent acolo, și aș vrea să îmi povestiți practic o zi în care mergeți, cum se desfășoară o zi în care mergeți la penitenciare, cu cine vă întâlniți
întâlniți, ce vorbiți, aveți discuții, faceți slujbe sau ce se întâmplă practic într-o zi în care faceți o vizită la un penitenciar? Da, în privința chemării mele în penitenciare a fost o dorință a mea în prima fază și apoi binecuvântarea lui Dumnezeu și în a doua fază a fost și nevoia pe care o au penitenciarele datorită celor aflați acolo de origine română, nu doar ortodoxi, sunt și de alte credințe cu care eu intru în legătură în mod constant. Deci, practic, acolo, că vă întrerup o secundă, nu mai există o diferență, nu se mai face o diferență de religie. Acolo se face o conexiune indiferent de religie, cu un singur Dumnezeu pe care cu toții îl avem, indiferent de religia sau cum îi spunem cum alege fiecare religie să-l numească și acolo toată lumea practic se roagă pentru aceluiași Dumnezeu, să spun așa. Da, este general și generic din nou. Ceea ce pot să vă spun este că românii întotdeauna vibrează foarte pozitiv la prezența preotului ortodox în penitenciare. Fie că sunt ortodoxi, fie că sunt penticostali sau de alte credințe. Întotdeauna când apare un român în aceste instituții, cu adevărat, toată lumea este bucuroasă și este deschisă la prezența unui alt conațional. În privința mea, ca și slujire în penitenciare, într-adevăr, eu mă duc momentan luni, marți, miercuri și câteodată joia, în fiecare săptămână, în 3 penitenciare diferite. Dar, revenind la primul, unde merg în mod constant lunia și miercurea, pot să vă spun că sesiunile pe care le am în mod constant însumează, în primul rând, se face prezența, să ne asigurăm că toți cei care și-au dorit să fie prezenți la sesiunea ortodoxă sunt prezenți. Apoi se citește Evanghelia care s-a citit în duminica dinainte, de exemplu mâine o să citim Evanghelia pe care am avut-o astăzi și după care urmează discuții pe marginea Sfintei Evangelii. După care, după o oră de discuții, să spunem așa, avem o pauză de o jumătate de oră. Iar după această pauză mai avem încă o oră la dispoziție unde putem vorbi de varii subiecte. De exemplu, începe postul Maicii Domnului. O să vorbim despre post, ce înseamnă prezența Maicii Domnului în sufletele noastre, cât de importantă și de discretă este Maica Domnului în toate aspectele vieții noastre. Sau putem vorbi de lucruri pe care ne liniștesc pe dânsii. De exemplu, se întâmplă fel de lucruri în penitenciare, de la suicid și de alte, din păcate, lucruri mai triste, unde sunt întrebări din partea dânșilor și pe care eu încerc să le răspund sau să îi lămuresc în măsura timpului și a abilităților mele. Asta înseamnă că cred că este și un fel de, nu știu dacă, refugiu, practic, pentru ei. În momentul în care reușesc să-și canalizeze, practic, energia și gândurile, pentru că știm, nu? Gândurile sunt cel mai mare dușman al nostru, gândurile pe care singuri le avem și le creăm. Și cred că este un mod pentru ei de refugiu în divinitate. Da, refugiu. Cred că întotdeauna când vin la aceste sesiuni, ei vin cum venim noi la duminică, la Sfânta Liturghie, cu toată bucuria, cu toată încrederea că de multe ori o să găsească răspunsul, o să găsească mângâiere și o să găsească, cel mai potrivit ar fi direcția pe care să o aibă săptămâna, fapta, gândul lor. Și, într-adevăr, lucrurile astea sunt foarte importante și sunt adresate în mod constant. Părinte, ce să fac în privința asta? Părinte, am familia, părinte, s-a întâmplat lucrul ăsta, ce credeți, cum ar trebui să facem și așa mai departe. Este o deschidere clară, sinceră și până acum toate sesiunile și prezențele, nu doar a mea, tuturor preoților români din penitenciare, vă pot spune cu toată dragostea și inima că aduc multă mângâiere și îndreptare în viețile lor, tare încercate. Cât de important este pentru noi toți și cei care nu suntem de partea cealaltă, să zicem așa, a gratiilor, dar și pentru cei care sunt acolo, să nu judecăm. Da, este extrem de important, foarte ușor de spus, dar este un mare, să zic așa, cum zic britanicii, challenge. Judecata, din păcate, este cea care ne îndepărtează
și după judecată urmează mândria care întotdeauna ne pune pe un piedestal așa deasupra tuturor, că noi suntem mai buni, mai adevărați, mai buni slujitori și așa mai departe. Din păcate, cu cât spunem că ar fi de dorit să nu judecăm, mereu etichetăm. Și nu știu dacă spun drept sau nu, noi românii avem o boală acută cu judecata asta, imediat cum intră cineva, imediat etichetăm cum intră, ce face, ce nu face, vrem Cu să ce știm îmbrăcat. absolut, absolut, toată viața, de ce este, ce urmează și așa mai departe. Este un real obstacol vis-a-vis de fiecare dintre noi în apropierea pe care noi îndrăznim să o facem către Dumnezeu atunci când judecăm, nu ca pe Dumnezeu. În vizitele pe care le faceți dumneavoastră la penitenciare, știu că povesteam cu Nadia și îmi spunea că, nu știu, mergeți, duceți pachete acolo, încercați să le oferiți și un ajutor altfel decât mai mult decât cel spiritual, să zic așa. Da, în primul rând trebuie să știm că sunt penitenciare și sunt reguli pe care trebuie să le respectăm total. Ori de câte ori pot să le duc câte ceva, dacă am aprobarea și, să zicem, binecuvântarea celor de la security, le ducem. Dar în rest, întotdeauna este o regulă simplă. Nimic nu ducem înăuntru, nimic nu scoatem afară, pentru a elimina orice fel de, să zicem așa, judecată asupra noastră, în privința mai ales românilor care întotdeauna și aici sunt judecați că sunt într-un fel sau altul. Dacă ar putea cei care ne privesc să participe într-un fel, să susțină proiectele, unul dintre lucrurile pe care le faceți este cel în care vizitați penitenciarele. Acum știu că aveți o conexiune foarte deosebită, cred că e pleonasm, dar chiar și așa, cu comunitatea de români de aici, cu copiii. Am văzut că sunt foarte mulți copii la final de slujbă care se adună și părinți care vin practic cu pruncii încă din primele zile de naștere. Așa. Și apoi doriți să faceți și un community hall, spuneați, în care să practic copiii sau, corectați-mă dacă greșesc, să vină să învețe limba română. Da, este în principiu, acesta este gândul nostru. Vis-a-vis de prezența copiilor, într-adevăr, este o mare binecuvântare, o reală binecuvântare și nu este meritul nostru. Spunea părintele nostru mitropolit, un lucru tare frumos și adevărat. Noi nu suntem speciali că avem atât de mulți credincioși copii în bisericile noastre, pentru că ei sunt. Dacă sporim și noi și dacă rodim, cu atât mai mult, însă ei oricum vin și este important că atunci când vin să-L găsească pe Dumnezeu. Însă odată cu această mare binecuvântare este și o extrem de mare datorie a noastră de a le purta de grijă, nu doar duminica când îl dăruim pe Hristos în Sfânta Împărtășanie, ci și de-a lungul vieții lor, să zicem așa, din primele zilele după naștere și după botez, până când intră în preadolescență, adolescență și mai târziu în maturitate. De aceea am gândit că acest proiect este extrem de important, stăruitor pentru viitor. După cum bine știți, noi am dobândit această biserică acum câțiva ani. În 2016 a început proiectul acesta minunat, biserica noastră, pavăza noastră, când am hotărât împreună cu Consiliul Parohial că este momentul de a concretiza eforturile noastre și a începe căuturile reale, concrete, de a avea propriul nostru lăcaș. După multe încercări, după multe drame, să zicem așa, Dumnezeu, Maica Domnului, Sfinții Apostol Petru și Pavel și Sfântul Spiridon ne-au ajutat de a dobândit această biserică catolică în anul 2019. Este ca un așezământ, este o biserică catolică unde ne aflăm noi aici. Lângă biserică a fost vicarage sau a fost casa părintelui paroh. Avem o parcare destul de generoasă și o grădină foarte frumoasă și subtilă, discretă în spatele bisericii. Și după dobândirea bisericii, în 2019, așa, în fiecare an, mai ales că au venit și pandemia și au fost vremurile acelea destul de delicate pentru întreaga omenire, am transmis online, a fost extrem de bine primită fiecare transmisie online și a făcut diferențele, dar am și încercat concret să facem diferența, să îmbunătățim, să zicem așa, tot așezământul. Am pus garduri, am frumusețat biserica, am pus iarbă nouă și așa mai departe. Dar acum
La 15 ani am zis că este momentul în care să dăm dovadă că suntem maturi, suntem serioși și responsabili și știm că copiii sunt prioritatea zero. Și știm clar că tot viitorul bisericii și a unei familii stă în viața copiilor noștri. Și viața copiilor noștri este destul de delicată și fragilă pentru că, vedeți, ei au zi de zi contact cu societatea, cu școlile britanice care au de multe ori anumite ideologii și mentalități care sunt atât de străine și, din păcate, o zi cu toată responsabilitatea, stricate. Și am zis, dacă avem această casă parohială, o să o transformăm într-un hol comunitar, unde să le dăruim spațiu necesar în care să se exprime liber, dar în care să le spunem întotdeauna că Dumnezeu este mereu cu noi câtă vreme și noi suntem cu Dumnezeu. Adică, practic, pentru că suntem într-o țară străină și aici nu există orele de religie pe care le avem în România, da, în țară, cu acest community hall, practic, prin construirea lui am reușit să transmitem și un pic din religia noastră și ce înseamnă Isus și ce înseamnă toți paștii care au dus la răstignire și ce înseamnă pentru noi ca religie răstignirea și practic tot ce ține de religia noastră, sărbătorile, de ce sunt importante, când se sărbătoresc, cum intră un sfânt, nu, în calendarul creștin ortodox și tot așa. Și practic tot ce ați reușit să faceți până acum a fost din donații. Absolut. Avem credincioși deosebiți și am spus-o mereu și o să o spun mereu, este biserica lor. Noi suntem slujitori, adică eu sunt așa slujitor bucuros și încântat de tot ceea ce se întâmplă, dar avem deviza noastră mereu împreună. Împreună construim, împreună către Împărăția lui Dumnezeu, împreună cu copiii noștri, împreună cu părintele și cu biserica. Mereu împreună. Nu este unul mai bun decât celălalt. Nadia, aș vrea să te întreb pe tine pentru că te-am ținut așa pe margine, cred că până acum. Îți mulțumim pentru că practic tu ne-ai invitat să venim aici, să-l cunoaștem pe părinte, să vedem biserica și să aflăm practic despre proiectele care se află aici, despre care poate că cu rușine trebuie să recunosc că nu știam și nu am auzit despre ele. Dar în momentul în care sunt oameni care se implică în comunitate și chiar își doresc să facă și pun o energie, pun un efort, e vorba de energie, de timp, de implicare, sunt foarte multe lucruri. Aș vrea să îmi spui tu, pentru că știu că ești foarte implicată în proiectele de aici, cât de importante sunt, în primul rând, pentru tine ca părinte, da, să știi că ai tăi copii au posibilitatea sau ar avea posibilitatea să învețe, practic, limba română așa cum trebuie aici, într-o țară străină. Pentru mine biserica este, cum citam jos acolo, exact o farmacie duhovnicească. Mi-am găsit refugiu aici datorită părintelui și mulțumesc din suflet pentru tot sprijinul. Da, vreau să ajut comunitatea românilor să fim mai uniți în tot ceea ce facem, să ne vedem aici la biserică și să înființăm acest hol comunitar, să ajungem la un final fericit și cât mai rapid posibil. Pentru că îmi doresc, pentru că am și eu un copil, are 4 anișori și îmi doresc să fie și el aici printre ceilalți copii, să se bucure, să vadă ce înseamnă limba română, să învețe limba română și să nu uite de unde a venit părinții. Cât de implicați, adică îmi închipui că au fost sau sunt implicați odată ce ați primit atâtea donații de la români, cred că au venit majoritatea sau au venit și donații care au fost din alte părți? Foarte puține din alte părți. Pachetul majoritar al donațiilor a venit din partea comunității și din partea femeilor care într-adevăr sunt implicate și parcă pe zi ce trece sau pe an ce trece, cu toții realizăm cât de scumpă și importantă este nu neapărat, sigur, credința, dar identitatea. Credința ține identitatea este mână în mână cu credința, lucrurile acestea nu pot să le separi. Sunt ortodox, dar nu sunt român, sau sunt român, sunt ortodox, merg mână în mână. Deci biserica oarecum să zic așa, le îmbină pe amândouă într-un mod extraordinar de armonios datorită prezenței lui Dumnezeu. Așa ne-am născut, nu putem nega identitatea noastră creștină ortodoxă, nici de cum.
O întrebam pe Nadia înainte să intrăm practic, înainte să intru eu personal în biserică și vedeam afară pe toată lumea îmbrăcată în straie populare, în și spuneam, o întrebam pe Nadia în necunoștință de cauză, zic, măi, dar zic, de ce toată lumea vine la biserică îmbrăcată așa? Adică nu e ca și cum se îmbracă pe drum așa, dar la biserică sunt îmbrăcați așa și îmi spunea că este practic o cerință a dumneavoastră, astfel încât ei să fie mai uniți și să se simtă mai mult ca acasă. Se reușește prin treaba asta să se transmită practic sentimentul ăla de acasă mai mult? Vedeți că dumneavoastră ați dat mărturie și ați văzut că se transmite și ați văzut chipurile credincioșilor. Acest proiect în IE, cu bucurie la Sfânta Liturghie, mi-a venit așa, mie, stând la un moment dat la Are și un nume. Da, și un nume cu rezonanță, așa le face Dumnezeu, și cu rezonanță și cu profundă importanță, să zicem așa. Stăteam la o conferință a maestrului Dan Puric la Liverpool și a rezonat așa, IA, oare de ce noi, că știu că avem știu că avem credincioși minunați, oare de ce nu o scoatem la iveală, oare de ce nu ne bucurăm, pentru că nu ai cum să nu te bucuri de identitatea ta dacă ai IE. Ce frumos, în IE, cu bucurie la Sfânta Liturghie, deci mai mult nu se poate spune, adică spune totul. Și ați văzut copiii, ați văzut mamele, ați văzut câtă bucurie așa și câtă, cum să zic eu, mândrie. Mândrie de a fi român, mândrie de a fi ortodox, mândrie de a merge la biserica mea, mândrie de a cum să zic, a învia în casa mea și în credința mea. O mândrie și o bucurie care, revin, este foarte greu să fie cuantificată, să spun, mamă, uite, am făcut asta și am primit asta. Este o chestie lăuntrică, delicată, discretă, dar care eu cred că o să facă o mare diferență. Am văzut că se și conformează și adică nu cred că le este greu. Cred că de multe ori noi oamenii și noi românii poate că avem așa nevoie doar de un impuls, doar de un imbold ca să o facem, să ne simțim încurajați practic de a ne promova cultura și naționalitatea și practic tot ceea ce suntem noi. Da, este de promovare, dar în primul rând este de păstrare, adică nu putem promova dacă nu o păstrăm și nu o cunoaștem. Și vedeți, eram prezent la una din conferințele preoțești în cadrul mitropoliei noastre, Preasfințitul Siluan al Italiei spunea tare frumos că pe vremea bătrânii noștri, când îmbrăcau iile, erau rugăciuni speciale la fiecare ie pe care o luau pe dânsii. Atât de frumos. Și datorită faptului că ea are culoarea preponderentă albă, asta arăta curăția. Puritate, adică există atât de multe lucruri în ie care reflectă identitatea noastră din nou. Ortodoxă, noi suntem așa ne-am născut. Sângele, puritatea, nu? Absolut, sângele, puritatea, dar și conexiunea noastră, apartenența, să zicem așa, apartenența noastră, că ați văzut, vin din diferite părți ale țării, din Banat, din Bucovina, Transilvania și așa mai departe, peste tot. Și am zis fiecare credincios, după a lui putere, să se îmbrace autentic, tradițional în ie din zona respectivă. Și sigur, nu impunem pe departe gânduri, dar dacă ei vibrează și dacă cred cu adevărat că merită și aduce o notă mai frumoasă Sfinte Liturghii, cu atât mai mult. O încurajare, practic. Absolut. Nadia, știi ce aș vrea să-mi spui? Pentru că am văzut că ești foarte conectată, să zic așa, și îți dorești să faci foarte mult, să participi foarte mult în proiectele de aici din Nottingham, proiectele bisericești de aici. Aș vrea să-mi spui dacă pentru tine este o diferență, practic, între, nu știu câți ani ai, apropo, de cât timp ești în UK, tu? Aproape aproximativ 7 ani. Ok. Atunci e mai ușor de făcut o comparație dacă ai, cu vorba aia, doar 7 ani între ghilimele, da? Doar 7 ani, comparativ cu 20 plus, de asta spun. În România, aveai aceeași conexiune cu biserica sau ce te-a făcut practic să te simți mai conectată aici? Nu, în România nu aveam aceeași conexiune, sincer să fiu. L-am cunoscut pe părintele Dan și mi-a schimbat total viața. A fost ca o terapie pentru mine și este în continuare și mulțumesc. Ceea ce și vreau să subliniem, exact. Da, pentru toți românii, pentru că aici în comunitatea românească avem nevoie de un
de un sprijin, Mhm. de cineva care să ne îndrume și consider că Părintele Dan este cel mai în măsură să o facă. Da. Adică, practic, ai simțit, cred că asta este energia, vibrație, exact, sinceritatea aia, nu? Practic, sinceritate, da. dorința de a face lucruri și de a... Da, de a uni, de a Mhm. uni. Vreau să unesc comunitatea românească aici. Vreau să unesc. Avem nevoie unii de alții, deci unii de alții avem mare nevoie. mai ales Mai ales în fiind vremurile care trăim acum. și fiind în țări străine. Exact, în țări nu? străine. Plecați practic peste hotare. Părinte, aș vrea să vă întreb ceva care are, cred că mai mult sau mai puțin legătură cu biserica, dar aș vrea așa niște îndrumări, cred că duhovnicești, pentru că suntem, cum spuneam și la început, așa, într-o alergare continuă și o căutare, nici nu știm aceea banilor, a sinelui, și uităm să ne bucurăm așa de ceea ce se întâmplă între noi, divorțuri la ordinea zilei, peste tot, toată lumea care ba acceptă, ba nu acceptă, sunt niște lucruri. De ce se întâmplă în ultima perioadă atât de multe lucruri care, nu știu dacă aș putea să spun, poate unele sunt bune și sunt necesare, poate altele nu sunt și sunt lăsate pur și simplu, dar parcă în ultima perioadă, sau nu știu dacă este un trend, între ghilimele, după pandemie, dar parcă se simte vibrația lor mai mult decât înainte. Da, întrebare iară generică, însă eu cred că aș putea lega, să zicem așa, decăderea lumii de slăbirea credinței de multe ori, care întotdeauna are o legătură cu tot ceea ce se întâmplă. Și vis-a-vis de comunitatea românească, fiind în contact în mod constant cu dânsii, ei mereu îmi spun la început: părinte, noi am venit să facem bani, dar după o perioadă realizează faptul că banii nu-i mai împlinesc și totuși lipsește ceva. Și din păcate va trebui să fie o dramă sau o tristețe sau o mare bucurie să ne aducem aminte că suntem copiii lui Dumnezeu și în momentul în care realizezi că ai filiața divină și te racordezi așa la biserică, la credința ta, lucrurile deja încep să prindă sens, ești pe o direcție clară, ești liniștit și lucrurile se așează. Nu de pe o zi pe alta, pentru că noi ne îndepărtăm din păcate. E muncă și la revenire, nu? Este absolut, pentru că nu milostivul Dumnezeu ne vrea departe de El. Noi decidem dacă suntem aproape sau dacă ne îndepărtăm. Pur și simplu uită de legătura cu divinitatea, pentru că, între ghilimele, din nou spus, cred că e ușor să uiți în momentul în care, cum spuneați dumneavoastră, sunt oameni care practic vin pentru un trai mai bun, vin să adune bani, să ia o casă în România, da? Ca să poată să-și adune familia acolo, să aibă un acoperiș deasupra capului, sau decid la un moment dat să-și aducă familia cu totul aici și să-i relocheze cu totul. Dar conexiunea cu divinitatea practic ar trebui să existe la orice nivel, indiferent că spunem Tatăl nostru, că spunem Îngerașul nostru, că ne rugăm practic lui Dumnezeu să ne ajute să... Vedeți că acum vreau să vă să mai adaug un gând. Vă rog. Că așa, noi ne rugăm pentru toate și din păcate așa suntem. Mergi acolo, dă un pomelnic, roată la biserică că o să fie bine, așa este foarte bine, însă îmi aduc aminte de creștinii de la când s-a întemeiat creștinătatea, după învierea Mântuitorului, după propovăduirea apostolilor. Comunitatea din biserica primară veneau la biserică și în fiecare sfântă liturghie nu cereau ceea ce cerem noi astăzi. Biserică, uite, luăm biserică, vrem casă, masă, vrem, Doamne, ce nu mai vrem. Un singur lucru își doreau și se rugau: Doamne, ajută-mă să te cunosc. Și era îndeajuns. Pentru că avându-L pe Dumnezeu, Dumnezeu întotdeauna îți poartă de grijă și întotdeauna îți dăruiește de tot ceea ce ai nevoie. Deci cea mai importantă prioritate pentru dâns, și din păcate noi am uitat-o, era: Doamne, ajută-mă să te cunosc. Cunoscându-te, toată viața are sens. Englezii folosesc foarte mult chestia asta de, cum spune, gratitude, de mulțumire, de recunoștință, practic. Și aș vrea să ne spuneți dumneavoastră, pentru că cred că sunt mulți dintre cei care se uită la noi și știu cât de importantă este recunoștința în momentul în care ne rugăm. Dar eu aș vrea să-i dați o notă, cred că mai spirituală decât așa la nivel general, cum ne spunem noi. Da, este importantă, sunt recunoscător pentru ce am, dar
cât de mult ne împlinește și cât de mult schimbă asta în noi în momentul în care ne transmitem recunoștința, începând cu cei din jur, pe lângă, împreună cu divinitatea, odată cu divinitatea, dar și, nu știu, sunt recunoscătoare Nadiei pentru faptul că a făcut posibilă, de exemplu, această reuniune și această întâlnire și acest interviu, da? Să spunem, să nu ne mai fie așa greu să fim recunoscători, pentru că e un lucru atât de natural și atât de normal, dar parcă, știți cum e vorba în biserică, necuratul stă aici și cumva ne împinge și zice, nu spune, nu transmite lucrul acela. Da, așa este și probabil cred eu că noi nu-l avem pentru că nu-l folosim. Eu țin minte în copilărie, mama, Dumnezeu să-i dea multă sănătate și bucurie, ieșeam de acasă, spunea nici de cum, mereu sărumâna, iartă-mă sărumâna, indiferent că este dânsul sau dânsa, mereu să spui sărumâna, mulțumesc și iartă-mă, erau clare lucrurile. Noi când venim la Sfânta Liturghie trebuie să avem în vedere că prin excelență liturghia este o slujbă de mulțumire, de recunoștință pentru viața pe care ne-o dă Dumnezeu. Vedeți ce frumos! Venim la biserică, noi știm că de multe ori venim de dragul ca să mai socializăm, se mai întâmplă multe și se întâmplă și dăm slavă lui Dumnezeu. Dar dacă noi venim aici de a-L găsi și El a-L îmbrățișa și a-L lua pe Dumnezeu în inimile noastre și îi spune că îți mulțumesc, Doamne, pentru viața pe care mi-o dai, atunci nu este nicio problemă să socializăm, să căutăm și să fac prietenii frumoase și lucruri frumoase în biserică. Deci este extrem de important să dăm slavă lui Dumnezeu pentru tot ceea ce avem. De fapt, Michelangelo a spus tare frumos că cel mai mare dar pe care l-a dat Dumnezeu omului este viața. Și felul cum își trăiește viața este darul pe care fiecare dintre noi îl dăm înapoi lui Dumnezeu. Nadia, te întreb pe tine pentru că tu ești un punct cheie așa în partea asta legată de socializare, da? De conectare, tocmai pentru că tu ești foarte activă și foarte implicată în proiectele bisericești și poate că și jobul tău te ajută fiind contabil, atunci ai conexiune cu mult mai mulți oameni, cu mult mai multe persoane și deja vii cu un bagaj, să zic, cu o parte din comunitatea de români pe care o atașezi aici, da? Și aș vrea să-mi spui cum ți-a schimbat ție, pur și simplu, pentru că socializarea e foarte extrem de importantă. Este foarte importantă, exact. De la nivel personal și din momentul în care dezvoltăm sau legăm niște prietenii, conexiuni, până la nivel profesional, da? Cât de ușor este, asta e întrebarea mea, practic, cât de ușor este sau cât de ușor a fost sau este pentru tine să legi niște conexiuni într-un loc spiritual? Nu pot să spun că este chiar atât de ușor. Sunt oamenii reticenți? Sunt reticenți, da, sunt foarte reticenți. Cred că o chestie legată de cultură aici, da, puțin. Și de cultură și de faptul că se întâmplă foarte multe în UK, pentru că sunt contabili fraude și asta este o problemă pentru toți românii. Nu mai au încrederea necesară câteodată nici în biserică. Da, și mi este foarte greu ca să aduc ceva în plus comunității. Vreau să ajut cu tot ce pot. Personal, acolo este cel mai să încerc să vin duminica la biserică, să ajut personal oamenii cu problemele care au, probleme financiare, probleme, nu știu, alte probleme ce ține de taxe, să zicem. Și vreau să strâng cât mai multe donații pentru biserică, să ajung pe Părintele Dan să ducă la bun sfârșit acest proiect, care mi-l doresc și eu foarte mult să fie cât mai rapid să se întâmple cât mai repede. Da, exact. De ce sumă este nevoie, practic? Sincer să fiu, nu știu suma, nu am întrebat Părintele și să-mi fie rușine. Da, suma este destul de măricică, să zic așa, dar este pe măsura proiectului, este într-adevăr un proiect gigant. Este vorba de aproximativ 400.000 de lire. Mai există așa ceva într-o țară din diaspora? Aveți idee? Nu cred. Nu? Cred că suntem pionieri. Cel mai mare. Asta de vedere, pentru că eu, din câte știu, alți slujitori își doresc suma aceasta pentru a domândi biserica.
ceea ce este foarte important, că nu au al lor proprie. Însă, la o asemenea dimensiune și la o asemenea valoare, cred că suntem pionieri vis-a-vis de tot ceea ce se întâmplă în toate comunitățile din Marea Britanie. Ce face acest proiect atât de deosebit față de alte centre în care se învață limba română, de exemplu, sau sunt diverse, nu știu, modalități de astea în care se predă limba română pe online sau diverse moduri. Dar ce face ca acest proiect să fie deosebit de celelalte și atât de grandios? Da, când o să le finalizăm și o să fie concretizat, probabil o să vă spunem mai multe, însă ideea este una foarte simplă. Acest proiect întotdeauna va căuta să cimenteze, va căuta să ofere un viitor bisericii și va arăta maturitatea noastră ca și comunitate românească în această țară. Sunt lucruri care cu siguranță o să schimbe toată dimensiunea comunității, pentru că copiii o să fie în mod constant prezenți acolo, la lecții fie de limba română, fie de limba engleză, fie de matematică. O să fie seri de film. After school, cred. Absolut, da. Și mai mult. Absolut. Noi ne dorim să fie folosit total, maxim, la capacitate maximă. Și pentru copii, în primul rând pentru copii, pentru că credem că este nevoie, credem că este o mare nevoie pentru a fi mult mai aproape de ei și a vorbi mult mai lejer și degajat, dar în spațiul nostru, în spațiul bisericii, cât și pentru comunitate, adică fel de evenimente care se pot organiza, de la Ziua Națională, Ziua Mărțișorului, hramurile, parastasele, avem serviciile consulare de la Consulatul General din Londra, care vin în mod constant o dată de 2 ori pe an. Deci sunt atât de multe lucruri care se fac pe parte socială, care o să cimenteze și mai mult. Cât ați reușit să adunați până acum și de când a început practic strângerea de fonduri? Anul acesta a început strângerea, bine, de 2 ani a început proiectul, însă am avut foarte multe piedici din partea autorităților locale. Okay. De-abia în septembrie ar fi fost 2 ani de când am depus actele și proiectul prin arhitectul nostru. Și prima piedică a fost și este în continuare faptul că noi parcăm așa cum nu trebuie. Sunt foarte mulți credincioși care vin mai de departe și vin cu mașini și sunt foarte multe mașini și din păcate mai avem câteva de învățat aici și asta a fost o piedică mare. Dar Dumnezeu nu ne lasă niciodată, a ajutat chiar de o săptămână jumătate am primit vestea cea bună și am primit green line-ul din partea autorităților locale. Avem 2 ani la dispoziție pentru a pune în aplicare acest hol comunitar. 400.000 este vorba, până acum avem aproximativ 80.000 de lire, nu este o sumă deloc de ignorat, dar revin, avem o comunitate, avem echipă, eu așa zic, avem echipă, însă avem nevoie de mult mai mult și avem nevoie mult mai mult, cum să zic, nu de lucruri excepționale, nu de lucruri extraomenești, nu de eforturi supraomenești, ci fiecare să facă la nivelul lui, pe palierul lui, să nu fie un efort, mamă, ce fac, da, cu atât mai bine, dacă nu poți dona, roagă-te, e la fel de bine. Vorbește despre ceea ce se întâmplă în biserică sau pur și simplu vino și bucură-te de Sfânta Liturghie și restul face Dumnezeu. Deci, mă rog, eu asta am văzut în acești 15 ani, este nevoie de răbdare, trebuie să spunem credincioșilor noștri că trebuie să avem încredere. Dumnezeu niciodată nu ne lasă, niciodată nu este absent, pentru că în fond acest hol comunitar ține de biserică, ține de Dumnezeu, ține de credință și este extrem de important. Și eu cred că până la sfârșit o să-l realizăm și o să fie, revin așa cum am zis, o să dea o altă dimensiune întregii vieți, atât duhovnicești, dar cât și sociale, unde copiii să zburde, dar să zburde la noi în biserică, nu în alte părți. Asta o să creeze și, nu știu dacă o să fie la nivel de voluntariat, predarea de limbă română, absolut, dar o să creeze alte conexiuni, practic, și fac posibile mult mai multe lucruri. Poate că pentru copiii care sunt aici, poate, nu știm, poate la un moment dat vor să se întoarcă în România, nu? Absolut. Fără bazele limbii române, practic, ar fi destul de dificil, pentru că să înveți la maturitate deja... Destul de dificil. Exact, mintea nu mai e la fel și nu-ți mai stă gândul
costându foarte mult, adică trebuie să depui un efort în plus pentru treaba asta. Ar putea, pe lângă conturile bancare în care să doneze românii noștri și, bineînțeles, nu doar românii, dacă vor să încurajeze și pe alte comunități sau, eu știu, alți ortodoxi, să zic, da? Pentru că sunt cei... În afara țării chiar. Exact, da? Pot dona și altfel, pot dona, nu știu, materiale sau pot veni să se înscrie pe o listă pentru voluntariat, de exemplu, în forța de muncă sau lucruri de genul acesta? Da. Momentan, până nu, să zicem așa, am spus așa, împreună cu arhitectul și Consiliul Parohial și toți cei care sunt implicați în acest proiect, până nu avem fondurile cel puțin oarecum minim necesare de a începe proiectul, nu putem să facem nimic. Care ar fi minimul din sumă acesta? Minimul ar fi 200-250 de mii de lire, crezând că pe parcursul construcției și a derulărilor a tuturor activităților o să strângem și restul sumei respective. Vis-a-vis de cei care doresc și o să fie interesați de donații, cu siguranță pot să intre, pot să intre pe site-ul bisericii, le găsesc foarte ușor, sau pe pagina de Facebook a parohiei noastre, din nou suntem... O să le facem și noi disponibile. Le puteți face disponibile, iar atunci când fizic o să înceapă proiectul, o să vedem de ce forțe de muncă și ce fel de calificări de ce e nevoie, este nevoie, pentru că sunt foarte multe criterii care trebuie urmărite cu strictețe, pentru că este extrem de important să arătăm din nou că suntem maturi, că suntem implicați și suntem foarte serioși în tot ceea ce se desfășoară în biserică. Spuneați că acum, în septembrie, ar trebui să fac 2 ani de zile de când ați depus, da? Hârtiile. Da. Practic, în cât timp ar trebui strâns minimul de 240-250 de mii, să spunem, ca să se înceapă proiectul? Da, asta îmi place întrebarea, să știți. Aș vrea să creez o urgență, eu de asta întreb. Aș vrea pentru cei care se uită și vor să participe într-un fel sau altul, vor să știe că au avut așa un mic aport din cât reușește fiecare să doneze 2 lire, 5 lire, 10, 50, 100, 200, cât poate fiecare să contribuie, dar să știe că pur și simplu, am văzut că pot să și doneze lunar. Am văzut că există un membership, da, în care pot să doneze lunar, practic. Da, aceste contribuții lunare au fost esențiale în dobândirea propriei biserici, pentru că atunci când am dobândit-o în 2019 nu am avut toată suma. Atunci era vorba de 260.000 de lire, dintre care noi am depus aproximativ 110.000 și restul i-am luat în împrumut din bancă, dar banca nu ne-a dat împrumutul decât dacă avem aceste contribuții lunare, fără de care nu puteam lua biserica, deci sunt extrem de importante. Deci noi avem în continuare de plătit, încă mai avem o parte de plătit către bancă, contribuțiile lunare sunt esențiale pentru noi, pentru că de aici luăm și Gift Aid-ul, unde Nadia și Ionela sunt foarte de ajutor în tot ceea ce facem noi, iar vis-a-vis de donațiilor cât de strigente ar fi, fiecare după a lui putere și a lui inimă. Ideea este ca în următoarele 2 luni să facem, să zicem așa, cât de mult se poate, pentru ca, să spunem, la sfârșitul lunii septembrie, octombrie, să facem un plan și să demarăm construcția acestui hol comunitar. Nadia, cred că tu probabil ești în măsură să dai lămuririle necesare dacă este nevoie de detalii, poate că să ia lumea legătura cu tine în caz că, nu știu, vor să... Nu neapărat. Se poate face pe site-ul bisericii. Ce destul de simplu, da? Da, este foarte simplu, se pot găsi toate detaliile pentru donații. Pe pagina de website se găsesc toate donațiile, sunt toate detaliile necesare. Cei care sunt aici în Marea Britanie, eu le-aș spune să vină să vadă prima dată despre ce e vorba, că așa e frumos. Și, sigur, să facă o plimbare, nu să iasă la plimbare și să se oprească un pic. Să te încarce pozitiv și de Dumnezeu, că nu este frumos. Este mare comunitatea de români de aici, că nu v-am întrebat din Nottingham. Este destul de mare, acum depinde ce înseamnă mare, dar mi s-a spus că sunt peste 10.000 de români acum aici, doar în Nottingham. Cât de mare sau, câți vin la biserică sau nu vin, asta este o altă întrebare, însă comunitatea noastră
acoperă aproximativ centrul Angliei, nu doar din Nottingham. Noi avem aici din Derby, avem din Sheffield, din Lincoln, din Leicester, din Colville, din Loughborough, din toată, să zicem așa, partea centrală a Marii Britanii. Păi atunci nu rămâne decât să le punem toate detaliile la dispoziție, să îndrumăm, să se conecteze un pic mai mult și fizic și spiritual și în toate felurile cu, nu știu să zic, cu biserica, dar aș vrea să spun mai mult un pic decât biserica, adică să se conecteze pur și simplu cu conaționalii noștri, comunitatea noastră, cred că mai bine spus, cu comunitatea noastră de români. Chiar dacă, așa cum a spus Nadia, sunt mulți care sunt trecuți prin viață, cred că e mai bine să le spun, și nu mai au încredere în servicii dintr-un motiv sau altul. Cred că este foarte important să aveți totuși încredere, pentru că până la urmă speranța moare ultima. Să aveți încredere în Dumnezeu. Despre aia este vorba până la urmă. Dacă simțiți nevoia și simțiți că ați putea să contribuiți în vreun fel cu cât poate fiecare, o să punem pe cealaltă parte, pe cealaltă jumătate a ecranului, toate informațiile necesare. O să punem și în descrierea acestui video, astfel încât să vă fie cât mai ușor să ajungeți la informațiile de care aveți nevoie. Sau altfel spus, puteți veni personal și puteți dona. Am văzut că sunt și ceva cutii care sunt pregătite pentru donații. Puteți dona personal în biserică și, nu știu, poate pleca și cu o stare spirituală un pic Doamne ajută! mai bună, mai liniștită. Da. Da? Avem și aparate. Și aparate? Deci se poate dona direct la aparat. Cadru, da, deci se poate dona și direct la aparat electronic. Eu nici n-am știut. Eu am văzut doar cutia de afară, clasicul nostru, pe ideea clasică, dar în Anglia suntem foarte moderni, așa că pentru donații avem nevoie, da, puteți folosi și aparate. Deci, practic, dacă vreți să ajutați, n-aveți scuză. Da. Avem cutii, putem dona pe online sau putem să donăm cu cardul electronic în momentul în care am ajuns la biserică. Important este doar să vrem. Absolut. Iar pentru că pe noi ne urmăresc foarte mulți antreprenori, știu că pentru mulți dintre ei este vorba de zeciuială. Da, am învățat treaba asta. Așadar, pentru cei care folosesc foarte mult, nu știu dacă e idee sau nu știu cum să-i spun, chestia asta spirituală, zeciuiala, da? Atunci poate că vă hotărâți într-o lună, 2, 3 sau mai multe ori să vă faceți un membership și să ajutăm cumva comunitatea de români de aici, pentru că nu ajutăm doar biserica, ajutăm întreaga comunitate de români. Exact. Din toată Anglia și poate dăm, de ce nu, idei și în alte țări, da, să se facă așa ceva în diaspora. Se poate de oriunde. Sigur că da. Ne-am dorit să aducem motivații nu numai celor din comunitatea noastră. Dăm slavă lui Dumnezeu, revin, avem o comunitate foarte frumoasă și foarte implicată, și celorlalte comunități de români, pentru că sunt foarte mulți români în Marea Britanie și eu sunt ferm convins că extrem de mult s-ar bucura să meargă în bisericile lor, în holurile lor comunitare, să-și vadă pruncii crescând și bucurându-se de identitatea noastră. Este datul nostru, este o datorie să le purtăm de grijă. Deci, nu numai nouă, cu atât mult revin și nouă, dar și în celelalte părți să se facă ceea ce am făcut noi, să fie bisericile ortodoxe, să țină comunitățile de biserici, să fie holurile acestea comunitare, spațiile unde să se dăruiască timp copiilor noștri, să se bucure de... Și o fărâmă din credință. Exact. Vedeți că este foarte frumos vis-a-vis în lucru cu copiii. Noi învățăm de la ei foarte multe lucruri pe care luăm for granted, să zicem așa. Ei sunt foarte spontani, sunt foarte curați, sunt foarte direcți, foarte sinceri, lucruri care, vedeți, în societatea asta în care trăim, noi întotdeauna trebuie să chibzuim fiecare cuvânt, fiecare gest. Deci învățăm și de la dânsii și învață de la noi. Sunt foarte multe lucruri pe care le învățăm împreună cu copiii noștri și este minunat. Exact asta vorbeam, exact subiectul acesta îl discutam înainte să se încheie Sfânta Liturghie, îl discutam cu Nadia afară și îi spuneam că, într-adevăr, de foarte multe ori
uităm că lucrurile sunt sau pot fi simple și cumva din cauza maturității noastre, a ignoranței, cred că, sau a faptului că, a mândriei că noi suntem maturi și știm noi mai bine, uităm că putem să facem viața să ne fie foarte simplă și să ne regăsim în lucruri simple și să nu ne mai complicăm și să nu mai alergăm, nu? Practic, în fiecare zi după Absolut. ceva ce practic nu vine niciodată, pentru că se întâmplă de multe ori să avem lucrul acela și cumva Ne dorim tot mai să mult. Exact, să nu ne bucurăm. Sigur, nu Să aduce alergăm împlinirea. următorul lucru. Sigur. Și este așa, este foarte simplu. Atunci, vedeți, în familiile noastre, când se nasc pruncii, oricât de obosit ai fi, oricât de decăzut ai fi, mergi acasă, când îți îmbrățișezi pruncul, ai înviat. Pur și simplu, este un sentiment unic pe care sunt ferm convins că toți credincioși, nu doar de la noi, în toate părțile lumii, îl simt atunci când sunt aproape de prunci și, vedeți, pruncii nu vor nimic altceva decât prezența noastră, legătura noastră personală, că asta este toată taina și în biserică. Dumnezeu vrea să aibă o legătură personală cu fiecare dintre noi. Fiecare, nu doar părintele sau cel care cântă la strană. Tot cel care îl vine și îl caută vrea să vină în viața lui să facă diferența. Eu vă sunt foarte recunoscătoare pentru filmarea de astăzi și pentru interviul de astăzi și aș vrea să-mi promiteți că o să mai avem ediții în care să filmăm, în care să venim și să ne arătați practic cum arată community hall-ul și cum se adună practic copiii acolo ca să învețe nu doar limba română, dar să învețe și despre cultura noastră și să învețe să socializeze în limba română și să învețe despre religie și tot ceea ce ne face și ne definește pe noi ca români. Și poate că de ce nu să vorbim despre lucruri creștine, să ne mai spuneți pilde din Biblie, să ne mai împărtășiți din înțelepciunea practic preoțească, da? Care are legătură cu divinitatea și care să ne ajute practic pe noi să, nu știu, ne ducem traiul mai ușor de la o zi la alta. Să fim împliniți, aș spune eu, să fim împliniți. Da, o rugăm pe Maica Domnului. O rugăm pe Maica Domnului, intrăm în postul adormirii Maicii Domnului, o rugăm pe Maica Domnului să binecuvinteze toate gândurile noastre bune. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru efortul mare pe care l-ați avut. Îi mulțumim și doamnei Nadia pentru ideea pe care a avut-o și pentru susținerea proiectului și așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să ne ajute Doamne Dumnezeu. ajută, părinte. Vedeți, și cu asta închei eu, evreii tare frumos spun, nu spun ca noi, merg la Nottingham că am un interviu, merg la biserică, merg la serviciu, merg în stânga, merg în dreapta, evreii spun, Dumnezeu să-mi ajute să merg la biserică, Dumnezeu să-mi ajute să merg la Nottingham, Dumnezeu să-mi dăruiască copilul bun. Și Dumnezeu de obicei dăruiește. Eu mi-am dorit să filmez, să știți, de mult timp și colegul meu știe că de mult timp mi-am dorit să filmăm cu un preot, cu un părinte aici în Anglia și uite că mi-am setat, i-am cerut lui Dumnezeu și așa cum sunt fericită să spun că am o conexiune specială cu divinitatea, m-a ascultat și m-a auzit și a făcut posibil și de data asta un lucru pe care mi l-am dorit și pe care l-am cerut. Eu vă mulțumesc și vă sunt recunoscătoare încă o dată pentru interviul de astăzi și sunt încă o dată pentru cei care vor să doneze, vom pune absolut toate detaliile necesare. Altfel îi invităm pe toți românii noștri să vină și să se implice dacă vor, să se implice și poate că nu mai au încredere în nicio altă cauză, dar către biserică cred că este credința este singura care ne-a rămas, în care putem să avem încredere pentru că vine din suflet. Așadar, o să lăsăm toate detaliile de care aveți nevoie ca să vizitați, să veniți la biserică, ca să donați sau, nu știu, să faceți așa cum simțiți și cum considerați voi și o să revenim, promitem, cu informații despre ce se întâmplă cu proiectele de aici, dar și cu sfaturi duhovnicești, mie așa îmi place să le spun, și spirituale. Vă mulțumim încă o dată. Mulțumim și să ne revedem noi. sănătoși. Slavă lui Dumnezeu, vă mulțumim și Dumnezeu să ne ajute. Doamne ajută!